ziua. Cristinel Romanescu a sosit în jurul orei 11 la secția de votare însoțit de familie. După ce a stat câteva minute la coadă, candidatul la Camera Deputaților și-a exercitat dreptul la vot în incinta secției 73, amplasată în clădirea seminarului teologic. La ieșirea de la urnă, Romanescu a declarat că a votat pentru un Buzău european și pentru o Românie prosperă. Am votat cu gândul la o Românie mult mai dezvoltată, la un Buzău european. De asemenea, am votat cu gândul la tinerii noștri, tinerii care parcă prea mulți vor să plece în străinătate, acolo unde să-și câștige existența, lucru de care personal nu sunt atât de bucuros. Aștept să avem o Românie care să asigure cât mai multe locuri de muncă, locuri bine plătite și, bineînțeles, pe această cale invit buzoienii noștri și mai ales toți românii să nu piardă oportunitatea de a vota și invit pe toți la vot. Cristinel Romanescu i-a îndemnat totodată pe buzoieni să își exercite dreptul la vot.